Salutare dragilor, aici Robert de la Lucifer Videographer și astăzi vom vorbi despre un set de lavaliere wireless de la Fine. Se scrie Fifine și este modelul M9. De la bun început vreau să vă zic că cei de la Fine mi-au trimis spre review acest produs, așa că hai să vedem despre ce e vorba. O să vorbim despre plusuri, minusuri, bineînțeles ca orice produs are și plusuri și minusuri. Vreau să vă zic că acest set de lavaliere wireless este unul de buget pentru că costă 315 lei plus aproximativ 20 de lei transportul și se comandă de pe AliExpress, vine în aproximativ 7-10 zile. Eu acest review trebuia să-l fac acasă, la Arad, doar că mi-a ajuns fix ieri și noi azi dimineața deja am plecat pe drumuri, suntem în Munții Apuseni, mai exact la Padiș sau în Padiș, cum vă place să spuneți. Am încercat să fac afară în natură acest review, am pus setup-ul, scăunuț, măsuță, a venit un vânt și o ploaie, ne-a fugărit în mașină. Acum văd că a ieșit soarele, dar încă bate foarte tare vântul. Așa că studioul meu de astăzi, unde vă prezint acest set de lavaliere, este în Dubiță. Sper să vă placă. În momentul de față, sunetul pe care îl auziți este înregistrat cu o altă lavalieră pe care am atașat aici, pentru că produsul încă se află în cutie. Îi facem repede un unboxing, vi le arăt, vi le prezint, după care montăm lavalierele pe cameră. Eu o să filmez cu un GH5 de la Panasonic și o să vedem exact cum sună. Numai bine avem și comparație față de asta de aici. După cum se poate vedea, vine într-o cutiuță relativ compactă, foarte frumos designul. Pe spatele cutiei ne sunt trecute toate datele importante, că se poate folosi până la o distanță de 50 de metri. Semnalul este oarecum bunicel, nu excelează, dar este suficient pentru, zic așa, uzul general. Bateria ar trebui să țină, după spusele lor, în jur de 6 ore. Are noise cancelling, butonul de mute, dual channel settings, are 3 nivele pentru a ajusta volumul sau gain-ul, cum se spune, și un display intuitiv, adică unul foarte simplu, basic. Bineînțeles, este made in China. În cutiuță avem în felul următor. O altă cutiuță și, bineînțeles, cărticica. Aici sunt toate datele, toate detaliile, tot ce e nevoie de știut despre acest set de lavaliere. Aici avem o cutie foarte drăguță. Este de fapt o husă cu un fermoar făcut dintr-un material destul de plăcut la pipăire, iar înăuntru se regăsește, bineînțeles, cutiuța, bateria externă unde se află lavalierele, cele două transmițătoare și receptorul. Aici mai avem cele două protecții la vânt sau cum se numesc ele în engleză, wind muffs. Și în partea de sus, într-o punguliță, avem cele 3 cabluri, pentru că aceste lavaliere se pot folosi atât la cameră, telefon, tot telefon, combinația USB-C cu USB-C sau pentru laptop în combinația USB-C cu USB-A. Deci avem 3 cabluri diferite. Pentru cameră avem mufă TRS la TRS, iar pentru telefon avem de la TRS la TRRS. Să revenim la cutiuța generală. Se încarcă la USB-C și ea folosește ca și încărcarea lavalierelor. Cred că în mod normal ar trebui să încarci undeva de 2-3 ori, ceva de genul, tot setul de lavaliere. Înăuntru, cum am spus, avem cele două transmițătoare și receptorul. Avem câteva funcții de bază. Aici putem vedea modul stereo și mono.
Asta înseamnă că putem înregistra exact același sunet pe un singur canal, în varianta mono, iar în varianta stereo se înregistrează o lavalieră pe partea stângă, o altă lavalieră pe partea dreaptă, iar în postproducție, în programul de editare, se pot separa sau combina între ele. Mai departe, avem butonul de link, cum spun, adică de conectivitate între ele, și aici avem jack-ul out. Aici vine jack-ul 3,5 băgat. În partea asta altă avem butonul de on-off și cele două lavaliere, cele două canale, să le spunem așa, A și B. Apăsând pe una din ele, ni se schimbă în față, ce vă spuneam mai înainte, gain-ul. Avem 3 liniuțe, aici acum e cel mai sensibil, aici e cel mai slab, deci putem vorbi mult mai tare, varianta medie, din nou varianta full, la fel și pe celălalt canal. Alte afișaje sau setări nu avem, doar varianta de mono și stereo. Dacă apăsăm, ni se aprinde aici un beculeț. Nu avem afișajul bateriei, nu avem touchscreen, nu putem umbla absolut nimic aici, pur și simplu ăsta este tot afișajul. În momentul în care ele sunt pornite constant, înseamnă că sunt conectate. Dacă ele pâlpâie, sunt în proces de conectare. Sunt două bucăți la fel, vin doar cu aceste clipsuri de prins în general pe cămașă sau în partea de la gât. Aici sus punem protecția de vânt. Momentan becul albastru ne indică că sunt conectate, iar aici, în momentul în care pâlpie roșu, ne avertizează că bateria este slabă. De asemenea, nu avem un procentaj al bateriei, deci nu știm dacă este la 50%, la 30%, la 100%. Asta ne indică LED-ul roșu în momentul în care începe să pâlpie. Avem în felul următor butonul on-off, butonul de link de împerecheire și noise cancelling. Dacă apăsăm noise cancelling, în timp real, el încearcă pe cât poate el de bine să ne elimine zgomotul de fundal și să lase doar vocea noastră. De obicei, preferabil aceste lucruri să se facă în postprocesare pentru că se fac mai bine. Acum, pentru că am vorbit destul, haideți să conectăm lavalierele la cameră și să continuăm review-ul. Ca să vă pot arăta și vouă că montez lavaliera pe aparat, trebuie să iau un action cam. Nu este atât de bună calitatea, dar se înțelege. Deci asta vine prins cu un clips, cum am zis aici pe șină, pe patina de la Blitz. Îl punem sus, introducem cablul la out și introducem partea asta la altă la mic, la microfon. Odată conectate, putem să trecem la sunetul real de pe ele în 3, 2, 1 și... Asta este sunetul de pe lavalieră, de pe Fine M9. Hai să-l punem la gât. Ei, așa și indică, ca lavaliera să fie pusă exact aici, nu mai jos, nu în altă parte. Așa ar trebui să sune bine. După cum spuneam mai devreme, lavaliera are și buton de noise cancelling. Eu nu vă sfătuiesc să-l folosiți foarte des, dar poate aveți anumite situații când chiar filmați ceva important, un interviu sau sunteți la o gală, într-o hală, unde aveți tot felul de zgomote și doriți să se reducă un pic din zgomotul de fundal și să se pună accent pe vocea dumneavoastră sau la persoana la care îi luați un interviu, atunci pur și simplu, în timp ce înregistrați, apăsați butonul ăsta de jos care noise cancelling, se aprinde butonul alb și în momentul ăsta mă auziți prin noise cancelling. Nu știu cum se aude, o să aud și eu când editez. Până atunci îl decuplez. Apropo, mie în fundal îmi merge frigiderul, nu știu dacă se aude sau nu. Ideea e în felul următor, exact cum am spus chiar la început, aceste lavaliere sunt de buget. Asta înseamnă că găsim și câteva părți, să spunem minusuri,
dar găsim și părți faine. Partea faină, bineînțeles, este prețul. Cum spuneam, 315 lei pe AliExpress cu aproximativ 20 de lei transportul, deci undeva sub 350 de lei. Aveți un set de lavaliere complex, cu cutiuța de depozitare și de încărcare, cu această carcasă faină de transport, care înregistrează, cum se poate auzi foarte clar, își face treaba. Să completez la partea faină, că avem și portul ăsta de USB-C. Drept urmare, dacă se bagă într-un powerbank sau într-o sursă de încărcare, se poate folosi în timp real. Deci nu îl pui la încărcat și nu mai poți să-l folosești, pur și simplu îl poți folosi în timp ce este la încărcat. Dar acum vreau să trec și la părțile mai puțin plăcute, care bineînțeles vin odată cu prețul scăzut. Un minus care, din punctul meu de vedere, poate fi destul de mare în anumite situații. Nu avem jack pentru a introduce o lavalieră propriu-zisă pe fir. Deci putem folosi strict unitatea asta pe post de lavalieră. Noi suntem la munte și trec oamenii cu jeepurile pe aici. Apoi, prinderea se face doar într-un singur fel, cu această clemă. Nu avem magneți sau altfel de prinderi. Încă un minus, din punctul meu de vedere, are destul de mare dacă se folosește în momente importante, cum folosesc eu, de exemplu, la evenimente, vreau să înregistrez o slujbă la biserică, o cununie civilă. Am nevoie de înregistrare internă. Aceste lavaliere nu au această înregistrare internă, are strict ce auziți acum. Conectat la aparat, dat rec și se înregistrează în timp real. Alte lavaliere au și funcția de înregistrare internă, se apasă un singur buton și cu un singur dispozitiv poți să înregistrezi pur și simplu tot ce vrei. Lavalierele nu au conectivitate Bluetooth cu un anumit dispozitiv, cu action cam-uri, cu telefoane sau cu alte dispozitive. Din punctul meu de vedere, cam astea au fost minusurile. Repet, prețul este foarte bun, 350 de lei, ca să aibă toate funcțiile de care v-am zis eu mai înainte, cu înregistrare internă, cu jack pentru lavalieră, cu prindere magnetică, cu conectivitate Bluetooth. Un set de lavaliere ajung undeva la 1500-1800 de lei. Deci de câteva ori bune mai scump. De asta zic, dacă aveți nevoie de ceva basic, pentru interviuri, uite, de exemplu, pentru vlogging, să pui pe cameră, pui unul la tine, pui unul la fată sau pur și simplu folosești doar o singură bucată și când se termină bateria, doar ei înlocuiești și pe celălalt îl pui la încărcat. Îs o multitudine de beneficii cu aceste lavaliere. În primul rând, sunetul foarte, foarte clar. Acele protecții de vânt ajută în special afară, în momentul în care bate vântul, bineînțeles. Dacă este folosit în interior, eu vă recomand să nu folosiți aceste protecții de vânt. Nu încurcă, dar mai bine fără. Dacă vă interesează și pe voi produsul, repet, cei de la Fine mi-au trimis pentru review. Eu nu am absolut nimic de aici beneficii financiare, pur și simplu am vrut să vi-l prezint și vouă. Dacă o să fiți curioși pe parcurs cum se comportă la noi o să-l folosim în excursiile noastre, în special pe camera GH5. Dacă v-a plăcut, intrați în descriere, chiar în primele două rânduri găsiți link-urile spre ei, spre cei de la Fine, v-am spus, se scrie Fifine, link-ul de pe AliExpress și vreau să le mulțumesc în mod special că s-au gândit la mine și că mi-au trimis acest produs. Noi ne punem să mâncăm ceva și ne punem să lucrăm, să edităm. E prima zi în care suntem plecați pe drum. Dacă sunteți interesați și de turele noastre, ce le facem cu Dubița plus motor, o să vă rog să ne urmăriți, să ne dați un like, să ne lăsați un coment și să ne spuneți părerea despre aceste lavaliere. Cum vi se par? Scumpe, ieftine, proaste, bune, își fac treaba? Din punctul meu de vedere, da. Să ne vedem cu bine în următorul episod. V-am salutat. Ciao!